Vasile, ne vorbești despre pierderile rusești de peste 1.000.000 de militari, dar iată, nu ne spui nimic despre pierderile ucrainene, le ții ascunse, le ții undeva sub preș, nu vrei să vorbești despre ele? Ba da, doar că nu poți să vi le prezint zilnic pentru că nimeni nu o face, nimeni de încredere, ca să spun așa, pentru că ceea ce spun rușii nu este de încredere. Și atunci prefer din când în când să discutăm despre aceste pierderi ucrainene. Astăzi este un material care își propune să analizeze și să vadă din mai multe unghiuri, din mai multe surse de informații, pierderile ucrainene. Da? În primul rând, trebuie spus că estimările militare ucrainene de la începutul invaziei rusești la scară largă din 24 februarie 2022 variază foarte mult, deoarece ambele națiuni tratează aceste cifre ca secrete de stat. Mi-am făcut un research din care o să vă spicuiesc, pentru că sunt date oferite de mai multe instituții. Iată principalele estimări raportate de diverse surse. Estimarea guvernului ucrainean. În decembrie 2024, președintele Zelensky a declarat că 43.000 de soldați ucraineni au fost uciși în război. Proiecte independente open source, precum proiectul UA Losses, adică Ukraine Losses, pierderi ucrainene, care adună împreună date din surse open source și a fost considerat fiabil de către publicații precum BBC și Media Zona, a documentat 79.213 decese nominale până în octombrie 2025, deci până la sfârșitul lunii trecute, da? Adică aproape 80.000 de militari. Acest proiect listează de asemenea încă 81.728 de soldați dispăruți în acțiune, pentru un total de peste 160.000 de morți sau dispăruți soldați ucraineni. Proiectul notează că cifrele sale reprezintă un minim și probabil sunt mai mari. Cu siguranță sunt mai mari, pentru că, iată, serviciile de informații și grupurile de reflexie occidentale spun că estimările din surse occidentale sugerează acest interval mult mai mare. O analiză din iunie 2025, realizată de către Centrul pentru Studii Strategice și Internaționale, a estimat între 60.000 și 100.000 de soldați ucraineni au fost uciși, deci că acești soldați au fost uciși, numărul total de victime, uciși și răniți, ajungând la aproximativ 400.000. În august 2023, surse din serviciile secrete americane citate de către The New York Times au estimat numărul deceselor ucrainene la 70.000. The Economist a publicat în noiembrie 2024 o estimare de 60 până la 100.000 de soldați ucraineni uciși. Cifrele victimelor sunt dificil de verificat independent, iar rapoartele oficiale ale ambelor părți sunt adesea considerate a fi o subestimare a numărului total de victime. Putem compara aceste cifre cu estimările disponibile ale victimelor rusești pentru a oferi un context privind amploarea conflictului. Și iată câteva dintre estimările cele mai recente, estimări publice din 2024-2025 privind pierderile suferite de către militari ucraineni de la invazia din 24 februarie 2022. Mare atenție, cifrele diferă mult între surse, reflectând dificultatea de a obține date exacte. Estimări publicate de către Ucraina. În februarie 2025, Zelensky a declarat că aproximativ, așa cum vă spuneam, 46.000 de militari ucraineni au fost uciși. În același moment, Zelensky a spus că 390.000 de ucraineni ar fi răniți, ar fi fost înregistrați ca răniți. Deci deja discutăm despre o cifră care se apropie undeva de 450.000. Datele documentate, lista de nume confirmate, adică cele care sunt găsite pe proiectul
UA Losses, adică pierderi ucrainene, care urmărește pierderile confirmate prin nume, furnizează date despre militari ucraineni decedați, dispăruți sau prizonieri, spun că acest număr este mult mai mare. Totuși, acest tip de contabilizare bazat pe nume confirmate reflectă doar o parte din aceste pierderi. Estimările neoficiale, citate uneori în presă sau aflate sub interferența rusă, merg până la cifre dramatice, de ordinul milioanelor, dar acestea nu sunt credibile și sunt, bineînțeles, contestate pe scară largă. Mass media independentă și experții avertizează că pierderile reale pot fi mult mai mari decât cifrele oficiale, dar, bineînțeles, mult mai mici decât ceea ce spun rușii sau alte canale media. Toate aceste lucruri din cauza prizonierilor, a dispăruților, a morților neidentificați sau a celor care mor mai târziu din cauza rănilor, dar aceste estimări nu sunt confirmate. În concluzie, ceea ce știm cu certitudine, cele 3 lucruri pe care le știm cu certitudine, cea mai recentă declarație oficială de la Kiev din februarie 2025 vorbește de 46.000 de morți și 390.000 de răniți. 2. Lista de nume confirmate nu oferă o cifră finală, indică doar cazurile verificate, deci realitatea este probabil mai gravă. Și 3. Orice cifră care pretinde să dea toate pierderile reale trebuie privită cu prudență. Războiul este încă în desfășurare, iar informațiile sunt fragmentate, adesea polarizate sau incomplete. Și la final vă las în această imagine, vedeți, principalele estimări de surse, da? Vorbim despre estimarea numărului de morți și răniți. Cei de la Ukraine Losses, OSINT, care prezintă 79.213 morți și 81.724 de dispăruți, morți sau răniți, până pe 15 octombrie 2025, adică 160.941 morți și răniți. Da? Numai decese și dispăruți confirmați prin surse publice. Da? O medie anuală a acestor anunțuri, fără a include răniții, bineînțeles, pentru că răniții sunt cu altă socoteală. Zelenski, care ne spune de 43.000 de morți și 370.000 de răniți, The Economist, care spune că au murit între 60 și 100.000 de morți și până la 400.000 de răniți, în total undeva la 500, jumătate de milion, 500.000 de militari ucraineni. Vorbim despre Center of Strategic and International Studies, o analiză din 2025 care estimează 400.000 de pierderi totale morți și răniți, dintre care 60 până la 100.000 de morți, exact ca și The Economist, și din studii jurnalistice și media independente, în perioada 2024-2025 au existat rapoarte care citează cifre între 70 și 80.000 de morți, sute de mii de răniți, dispăruți. Un raport prezentat de presa internațională din 2024 a indicat 80.000 de morți și 400.000 de răniți. Deci observați că toate aceste cifre variază, dar eu zic că undeva sunt până în 100.000 de morți și 400.000 de răniți, jumătate de milion de ucraineni, soldați, pierderi ucrainene, care cumva este corect, având în vedere că ucrainenii se apără și pierderile în general a celor care atacă sunt de 2 până la 3 ori mai mari decât a celor care se apără. Da? Deci cei care se apără au pierderi mai mici, totuși trebuie să recunoaștem că cifra aceasta de jumătate de milion de militari pierduți de către Ucraina este o cifră destul de mare, o cifră înspăimântătoare și trebuie să le mulțumim ucrainenilor pentru acest sacrificiu de sânge și să apreciem acest sacrificiu pentru țara lor, pentru patria lor, pentru că, iată, datorită acestui sacrificiu ucrainean,
Uniunea Europeană, Europa, este încă la adăpost de această invazie rusească și să sperăm că în continuare ucrainenii vor reuși să țină linia frontului și cu pierderi cât mai mici, pentru că, așa cum știm, ucrainenilor le pasă mult mai mult de proprii soldați decât îi pasă regimului criminal de la Kremlin de proprii orci. Iată pierderile rusești până astăzi, 5 decembrie 2025 se ridică la peste 1.178.000 de militari, 11.396 de tancuri, 23.686 vehicule blindate de luptă, 34.843 sisteme de artilerie, 431 de avioane de luptă și 374 de elicoptere. Dacă mai găsiți și altele și știți și altele, nu ezitați să scrieți în comentarii care este părerea voastră despre carențele românești, despre carențele din cadrul Uniunii Europene în acest război socio-economico-militar cu Rusia. Dacă ați urmărit până la final acest material, vă mulțumesc mult. Nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.